aici. Mergem la... Poate le face ceva. Ce? Da, fii atent, dam filmare, gen pe GoP. Cum... Este unul de la noi. Eu, stai că încerc să vin. Ok. Am filmare cum unul de la ei se... Un accident să Eu mor dau eu. în probleme. Păi nu, mă gândeam că dacă mergem la masa mare, le face ceva. Nu, au venit mulți, au venit mulți. Doi, care mulți. Și încă doi în spate. Doi în parcare, că-i văd. Toți în parcare, cel mai probabil. A intrat prin parcare. Dar nu căpesc, că n-am ce să-i fac. Bă, vine unul dinspre plajă, gen din dreapta mea. Da, încearcă să-l fii dacă poți. A urcat pe sus. Uitat ăla? Hai, Ăla e în spate. Scări. da, l-am văzut. Să trag în el. Cări. Dacă îi văd capul trag în el, dar nu-l văd. Să fiți atenți la ăștia. Spate. Mica, ai grijă în spatele tău, că e unul. L-am văzut, dar... Eu vin spre parcare acum, dar copilul ăla nu-i intern. Eu, da, ai grijă. Am intrat în tăr, cred că... Plecat Bă, nu tăvărul? mă lasă să trag. Nu mă lasă să trag în el. Am zis la belici, nu mă lasă să trag. Îl lasă altul, oriunde altundeva în afară pe el. Bit? Am motivat că ai murit numele. Sunt ăștia out of turf mulți. Stai așa ca să-mi dau boi dat. Nu și-a dat A intrat unul? Normal că suntem în urmă, nu putem să intrăm de voi. N-am zis nimic rege, doar le-am dat info. Eu știi că te iubesc. Da, știu, înțeleg, dar totuși Nu, nu putem de voi. Știu, eu le-am dat doar info să știe. Nu am ceva cu Sub voi. tine, Naci, sub tine. Face că... Știu, M-a culcat, face înțeleg, că dar mă... chiar Nu știu, dar l-așa dat Da, nu-i problemă. Eu vere că a apărut în spatele meu. O să mă uit să văd dacă apare pe filmare și dacă da, mă uit și la IB-ul. Băieți, după asta mergem la masa mare. Nu te coai, dacă câștigăm taci. Dacă nu câștigăm, gen. Nu avem cum să pierdem. Eu nu pot să trag. Crede-mă că avem cum să pierdem. Dacă se activează acum toți cu Hego, crede-mă că avem cum să pierdem. Staff și îți dă-te pe acolo, ori cu Hego și îți dă pe acolo, una din două. Dă-ți... Vezi că... Nu pot. Nu mă las. Nici să trag nimic, pot, nu știu ce-am. Dă-te mai jos să nu pici. Vezi că eu mi-am schimbat casa specială aia care erai. Ca să mă uit mai bine de aici, să nu pierd apă. Eu nu, am tras 3, am tras 4 glanțe. Două pe lângă. Unde dracu să-și te văde? Că unul în stânga ta, Narcis. Da, coaie, dar nu pot să trag. Da, Nu mă las să trag, coaie. tot sub Naci, gen. Gata ăla de păscării. Mor. Păi unul, coaie, eu nu pot să trag în el, nu știu ce are. Nu pun țin apel și... trag. Hai. Păi de să jos am Nu? Bravo. Bun. A venit unul la mine ca italianici că... Auzi, frate, de Coaie, ce dar te-ai suntem urcat numai un noi. tip aici? Hai, suntem numai noi ăștia, nu uite de la I-am noi. plecat acum. Da, toți sunt out of turf, bă, da. I-am bătut acum. Vine la mine că... De ce te urci cu un clip acolo? Tine sub tine, Naci. Până se teleportează cu un clip așa. Hai, dar să da boi de moci, să mâna. Dar vine ce nu e nimeni. I-am Era omorât. sub palatul ăla mare ce dau confier. Acolo e Stai așa, italianul. că vin și acum. Da, nu e nicio secundă. Mergeți pe aia din stânga.
Hai, eu sunt pe porcăria asta, deci. Care e la stânga, aproape sub Idiat, cum ai fi sub, nu spre ponton? Acolo e italianul, față de tot gen. Nu, sub Idiat de stondului. A, De aia de casă. sub biliard? Bă, descrie la în capătul parcare, gen eu nu pontonului, știu. pe unde intri în ponton, acolo e italian. A intrat unul, a intrat unul, parcare. Nu văd borderile. Parcare? Unde parcare? Că nu-i nimeni Slash parcare. borders, slash borders. Spatele tău, spatele Vedeam tău. borderile de afară. Zi din spatele tău. Spatele meu, Oh, stai că stai Sub tine, meu în spate. Mihai. nu intrat nimeni aici. Bă, dar care sunt aia doi din Da, e spate? sub noi, e sub noi, e sub noi. La pod? Mergem. Îmi scoate arma în A continuu intrat din unul mă. prin stânga. Pe ăla nu pot, Didi, tu trebuie să-l piși pe ăla prin stânga. Care e stângă? Care e stângă? Zi plajă Gen, sau parcare? stânga mea, plajă. Parcare, la parcare. Ok, zi plajă atunci. Nu te mai bate la scări, nu te mai bate Era la parcare, scări, la mine. N-am ce să-i fac, gata. Nu mai fă pic la scări. Lasă picul. Dacă vrea el mă să dea uitam pic, între să dea spăi, pic, sunt da. Mă detac și țin, mă detac și... Coai, mișto în pula mea. E în dreapta, în parcare Da, dreapta. coai, copilul ăsta de fucking magic. A băgat codul. A băgat tare. Bob, Stai conduc eu, așa. Bob, conduc eu, lasă. Haide. Intră. Ce scatul să Dă F6, dă F6, rapid. De ce? Toți o să încerc. Bă, deja au 7 case și mai. De ce vrei să faci, bă, de rancor? Nu mă nimica, are scaun de gaming. Ce scoai? Nu te camei? Că vreau unul să urce pe 8 acolo. Sau... Vreau să tragă mie pe pereți. Eu nu știu cum. Full capă 1. Bravo. Băi, e unul care se teleportează pe aici. L-am văzut. Se apare și dispare, și te omorât. A apărut în fața mea coaie și după a dispărut în capul portului. Nu, vezi. Aoleu. Vine unul din spatele meu. Dăm care să te fac. Sunteți noi sau este de la ei? Da, uite că acum a apărut în capătul portului. Da, mi-a dat preferență. Acum a apărut, l-am prins. A apărut Chris 3 man. Chris 3 man, nu, că l-am văzut și eu. Dar nu, n-are cum să fi fost în capătul portului dacă te... Băi, e în capătul portului, acum a apărut. M-am uitat pe Era la hartă plecare. după el. M-am uitat pe hartă după el și acum a apărut. Are... Da, te auzi, te auzi. Are, gen, s-a teleportat fix la mine și după ce s-a teleportat mai în parte, mai în Da, spate l-am și mi-a culcat dat pe preferență. 1. Aha, uite-l cum apare și dispare, mâncați-și. Are Acum e pe clădirea unde ești tu. Nu, că l-am prins, verei. O să-și ia, L-am și-o ia. prins și eu, l-am prins și eu oricum. Și-o ia oricum. Nu, deci l-am omorât acum 2 secunde și a apărut înapoi. Da, l-am prins și eu, ok. Și-o omorât. Măcar să luăm tărpul. Oricum, fiți atenți, după tărpul ăsta cel mai probabil o să ne aștepte alții la tărp. Stai, Deși- îl văd. Pic, nu da pic, nu da pic, Mihai, nu da Că pic. era să-l cuc, stai așa. Nu intra pe acolo, că te pică. Vezi că cred că o sări jos de pe ăsta. Vedeți cum îi țineți acum coaie? E tot acolo. Fără degeaba. Ce e pe clădirea aia unde stătea Narcis? Ba, Cine? acolo, De la ei, acolo. s-a dus cu neclipul, s-a dus cu neclipul acolo. Acolo, aha, e în spate meu, nu. Tu ești, n-a tăiat, era să dau glonț. E singur, Pic, vere, nu da n-are. spicuri. Lasă-l, că el e singur. Unul din spate, vine cu mașina. Vine unul cu mașina din spate, agresiv. E în spate. L-am prins. Da, l-am prins și eu. Chris 3 man ăla, vere, vă lua pe amândoi dintr-un glonț, ce L-am puii mei. pus- că- Nu, dar pe mine mă lua, eu eram după ceva, pe rete n-avea nicio treabă. Nu, că Ce, oricum, urcă, ăla urcă. se știe că o are și se știe că o să o ia. Așa, aha, uite-l, l-am văzut. L-am văzut cum efectiv a apărut lângă mine. Picat, cred. Ioi, pula. Portează pe aici. Păi, ce pula mea cu... I-am dat, Bere, i-am nu dat vă mai glonț. duceți, nu vă mai duceți. Când ai voie, nu mai- după o să zică că nu... Efectiv, nu mai mergeți. L-am omorât, băga mea și picioarele în el, bobe.
Trebuie să merg la Perf dacă ai timp. Oricum nu-i problemă, că le arătăm după. Mergem la masă mare, arătăm aici. Da, nu e problemă, că avem doi filmare. Am doi Eu copii. nu știu. Uite, a apărut chiar, vezi că a apărut chiar. Da, deci apare, nu, l-am cum efectiv apare și dispare. Să plimbă pe aici. Cât de clar mâncați așa că apare și dispare. Uite cu aia. Și nu știu, Robert, Ei, cum nu a știu ajuns ce-am... pe clădire? A ajuns pe clădire. Nu știu. Pe clădire, s-a mult. Știu că e pe clădire. Eu nu la mine. Nu știu dacă puteți prin sticla asta sau nu cred. Pe jos. Aparent poți să tragi prin sticla aia, da. M-a culcat ăsta. Poate. Dacă el nu poate, pot, nu dar înseamnă el că puteți toți. Da, Știu. poate el nu înseamnă. Cum și-a, dar vezi că e acolo, mă, nu te dacă... Că băiatul e pe steroizi, mâncați și... Like crazy. Mamă, o să fie mișto, cred. Pierdut turf-ul ăsta. Bă, dar după asta, dacă câștigăm turf-ul, mai mergem la masa mare. Da. Ce și dacă îl pierd pe modul, nu-mi pasă. Că dacă îl pierdem, era clar că Bă, mergem. bă, nu trage de acolo, că ești out of turf. Vezi că n-ai voie să tragi autostar. Păi, mi-a dat iar pe perete. Trebuie Ai să vezi, filmare? trebuie să vezi bordul. Da, normal că am filmare, numai prin perete, da. E bun codul, Chris, e bun. O să-și ia și pentru asociere hacker. E bun, De ce-l e băgați pe Rite? De e ce-l bun. băgați pe Gonna Rite? be Nu e, De fire. ce-l băgați pe Rică Rite? nu e. Nu, da. Păi dă-te că în pula mea, că mi-o tras Scrie- prin perete, dă-vă în pula scrie mea. mesajul ăsta, mâncat în copac. în momentul ăsta scrie Dă-vă lui că e Rică în dacă pula aici. mea. M-a aruncat din Ați tras ăsta prin perete, trag și eu prin perete, dă-vă în pula mea. Am zis să joc frumos cu voi, dar dacă văd că sunteți godi și trag și prin perete, am zis că-mi bag pula în voi. N-a tras nimeni pe Nu perete. coaie, nu tras, dați să avem filmare în pula mea. Are o caz, dau skip la partea asta. Oricum, i-am bătut la turf, hai rapid să ne luăm acolo, gen, să mergem, cum să ne așa. Eu campez. O să ne mai dea după atac alții. Știi? Da, așa că eu sunt... Da, stai un pic, de ce să ne dea alții atac? Stai un pic. Îți dea pentru că câștigăm turf-ul și aici se dă atac în continuu. Reclamațiile Păi se și fac dacă, după stai un pic, turf. dacă noi câștigăm După turf-ul, e după turf-ul nostru? Da, e turf-ul nostru. Ah, ok, am înțeles. Din cum e acum, eu nu ajung, de exemplu, în 30 de secunde. Copilul ăsta are magic cu toată ziua. Păi normal că l-are. Mi-a tras Dar atac. hai să ne, hai să ne, uite-l pe ăsta. Oricum, nu-i problemă, că de acasă nu mai ajungeți, în 30 de secunde am câștigat Nu, dacă nu mai vom mergeți. dezvolta ei. Nu mai mergeți. Încercați Bă, mai stai că încet nu pot să mă așa. dau jos din mașină, mâncați. Mergeți mai încet așa. Ziceți și voi că s-a rupt degetul pe W. Nu, că eu n-ajung. Degeaba că n-ajung. Păi nici eu. Și dacă îi dau Ei, una, a câștigat, dar hai de plecat să nu pozitiv. Păi da. Să dau jos din mașină și mă omorât. Înapoi. Dă-ne și nouă scutere. Că am fost la turf și ni s-a dus mașina. Câte? NASA. Care e aici? Na, coaie. Vedeți că ne-a dat Astro. Și o să aibă poziții luate. Da, eu n-am cum să ajung acolo și nu mai am gloanțe de encounter. Adică, hai că poate merg. Ideea că ei sigur o să aibă poziții, nu o să intră în turf până nu mergem toți, să intrăm toți peste ei. Nu, stai așa. Sunt toți aici. Acum vin și eu înapoi. Mă omorâră săranii. Aceia Nu merge să fac nimic. Sunt tot aia oricum. Ține apăsat pe alt și dă-ți viață, Mihai. Dar eu nu sunt acolo, am murit de gen. Stai că vin acum înapoi. Mihai, dreapta, dreapta, că sunt eu aici. Dreapta, Ce dreapta? dreapta. Da. Uite-mă cu aia aici. Să te iau? Hai. Hai. Da, voi ce vrei? La turf, tu? Am intrat și eu băraj. Intră. Hai la turf. Nu putem să te luăm. Unde? Că Unde suntem la deja turf? doi. Sunteți? Unde? Caro. Du-te cu aia, du-te odată, că până ajungem noi să termină turf-ul. Du-te. Mergem la masa mare după asta, da? Da, mă, da. Nu mai pică o tot am ieșit, că nu mai am chef. Nu ești până nu mergem la masă mare. Cel mai rău că ați pierdem turf-ul și aia e. Nu mă...
Știu. Păi, eu nu mai stau după aia, nu mai chef. Mă duc să fac un paie și mă pun în toilet. Hai că ești bun. Calculat. 369. Da, tot aia. Da. Nu. N-am înțeles. Nu trage, nu trage. Bă, mă auzi, nu? Da. Da. Băi, italiene? Mm. Știi ce mi-a zis ăsta? A venit la micică? Da, frate, am dat cu hack. Pe filmare, caie. Iar nu pot să-mi dau jos. caie. Da. Știi că eu sunt Chris și am dat cu hack, așa mi-a zis. Bă, mă auzi, nu? Am pe Chris pe filmare că ea a venit la micică. A, vă l-aveți sărică la voi, m-a fi și de aia, dar Ce avem la noi? că i-ai dat tot din dicică prin rețe continuu. Da, Ia ia uite, la da. pot, dracu. Vai, codul meu. Ai, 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 codul și de meu. aia. Ai, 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 codul meu. Că dacă îl mai omor eu dată ne dă și cu ca și cu un clip și cu cadă, bă. Așa mi-a zis. Auzi. Da, Spune că vin după el, spune că după el vin. Spune că mi-a zis pe filmare, oricum. După aia dai live, Spune că vin slash după el live cu war și ADMR. gata. Da, fie câte ori am tot dat în 5M. Dar unde sunt? Fii atent, bă. Vrei să fac cumva pic cu aia, să-l bat pe unul dintre ăștia. Hai, cum să dai pic acum? Vezi că te bate. E ce pe acolo, a intrat în spate. O da. Bă, du-te pe partea altă, Mihai. O secundă, stai. Vezi că e în față, vezi că e în față. Yo, Dar vezi că man. 200, să nu cumpăr eu VIP bronz după Normal, asta. mă duc. Vezi că e unul în față. Dă-te sus acolo, unde Dă-te, asta, unde am dă-te, stat dă-te. noi la început. Nu da pic, dacă dau eu pic. Bravo. Și-a dat din cod, Da. Bă, n-ați două morți de treabă. Eu ce pula mea ți-am zis cu aia acum? Eu am tras în tine acum, Cine? Da, tu ai tras. Cum cu Da, aia? două gloanțe, Iar mai două dă gloanțe și nu-i mort. Cu aia ți-a filmare după că n-am nimic, ești prost. I-am dat două gloanțe și nu-i mort. Chitidic sau Bob care pula mea e. Cum tragi Bob? Că poți dea câte gloanțe vrei la... A? O? Cam filmări. Dar noi suntem doar ca mafie, noi am putut să înapoi de la Uite-l ce trage, uite-l ce mâncați ce gloanțe. Bă, Chris, ești de pe stație de vărat, că e urât să dai cu caie cu codul. Vezi că Vezi că nu-l mai am. Acum nu-l mai am. Vedeți, Ai, nu mai mai am, dar l-am am. avut înainte. Dacă m-ați putut la cap că trageți prin perete. Dacă voi stați așa, joc și eu așa. Nu avem niciun cod de la noi, înțelegi? Vezi că nu mai am nimic acum. Cum nu ai vede nimic acum? Că eram acolo la scările de la Punton și îmi dai cap când îți după scări. Eram Vezi că nici te-am tras. Vezi că nici Da, te-am mă, tras. bine, Chris. Cum nu mi-ai tras tu dacă mi-au părut că tu m-ai omorât? Dar de singur deci, a, mișto? Da, așa. Cu trigger, cu de-alea. Doamne, coaie, deci are cunoscut acum la toți care e coaie. Da, da, exact. Prost rău. Că acum nu-l mai am, dar înainte v-am dat. Că nu are, deci a dat revive, ești unul în fața mea. Am dat respawn într-un final. Nu, bă, i-am dat două gloanțe în gura de gheț și nu are nicio treabă la asta. Bravo. Suca pe conul, toți picați. Sus, lat, hai, îi bate. Coaie, fără nimic, coaie și pic pe toți, ești prost? Imediat, stai că trebuie să termin asta. 3 minute. Dar de unde ne știe stația în primul rând? A fost la noi în mafie mai de mult și am dat plecat. Adică a fost când n-avea cod, n-avea nimic cu aia. Și acum a intrat, și-a luat cod și a intrat la nebunii ăștia la... Sunt puțin diferit. Avea 2 ore pe oraș. Sunt pe clădire. Pe ești italiene. Eu da. Eu singurul care a mai rămas pe aici. Hai că vin și eu. Vin acum. Coaie, fără nimic le-am dat bomba, ești prost? Și peste mine, nu? Sunt puțin diferit, e Obama. Da, coaie. Eu-s bossul.
Acum vin pe autoban. Vine Chris, vine Chris. Am făcut un 360. Bă, sunteți pe autostradă? Eu sunt pe turf. Să vină cum face, să mă ia și pe mine. Nu mai pot. Mor cu mașina asta. Hai, da, oprește. Bă, dă. Îți intra voi pe turf? Nu. Deci, sau nu? E la scări. Hai, vă și nu prea eu. Unde ești? Ah. Sunt stânga ta. Am venit, mama, au venit ai noștri 70 deodată. Am vrut să-i dau de vera mașini și nu merg. Eu la spatele vostru, aveți grijă. Vedeți pe ăla de la scări, Dai, Dai, vezi dai, pe unul la scări. la scări, aveți grijă. Ce drăguț mă așteaptă? în spate, Că e aici în spate, autoturf, uite în spate. probabil. Că l-am văzut, nu e autostop, e întorc. A intrat. Țineți careva scările alea un pic, că n-am... Bravo, ăla care poți să aibă de sus. Nu mai murit. Uite ăla la scări, că e acolo. Un autostar. E aici. Da, și un autostar. Că a intrat Didi în spatele tău. Eu nu mă duc. Plecat? Așa să ne-l deja, mă. La scări. N-am fost aici. Da, tot Chris, vere, tot Chris. Unde-i Chris? La scări. Bravo, care l-a plecat? A dispărut. Ah, bravo. Ești La prea bun. garaj, dă-i. Dă-i la Dar garaj, sunteți dă-i la deasupra garaj. mea? Da, noi suntem. Bă, mă, Dă-i la Bom, unde garaj ești? acum. Tu ești la bilea de aici? Da, e. Vine înapoi. Sau cine? E unul de la noi. Dat un Mă glonț duc la singură. biliarda de unde, că e gardeală. La scări, dă-i. Shit. Dă-i parcare. De la ponton, cred. Eu cred că dormă de la pontoane cel mai mic. Picat? Cred că e intrarea Merge pe principală. sub unul. Da, merge pe sub unul. O mai Nu, grijă nu, la nu. pod. Țineți-mă de la pod. Ținem, n-ai treabă. Nu da hidden. Nu mai am lanțe? Ține-mă. Au! Du-te că nu te știe. Bine pe tine, vezi. Hit. Bă, băi, bați. Plecat? Ce are la mașina voastră de pe autostradă, vere? Vine unul pe intrare de la Auto ponton. nu, pe mine. A sărit jos la garaj. Știți de pontonul principal, cred. E la garaj. Pod. Mai vine o mașină acum. Hei Bob. Vezi că îi dai out of. Nu e out of. Nu e, e în tărfă, zic sigur. Da, stai de ce nu dai loc, e E unul sub ponton la Sunt scăget puțin sau? Deci diferit. trebuie să refolosești din Să vină și continuare. din dreapta ceva. Cu aia cred că am 8 kill-uri din nou. Ești prost? Hai. Sunt prea bun. Clip să stau cu aia, că face așa. Hai că ajung și eu acum, băieți. Unul sub, A ajuns unul și tu la sub. sfârșit, ești prost? De sub. Ok, aici, în dreapta, în dreapta, Sub în dreapta, ponton, băieți. În dreapta, băieți. E al nostru, mă. Nu, mai e unul. Ce puțin. A sărit jos. Sub băi autostar, probabil. Încă unul la scări și unul în parcare, să duce în spate Uite, acum, uite, la uite, la clădire unul. unde am fost eu. Unde am fost eu la clădire e unul acum. Orice pe scările de acolo. Am căzut. Tu scări. Cu aia copilul ăsta are contă ziua, dă-te în pula mea. Nu s-a supărat că l-am omorât eu. Că nu mă ții, că nu mă văd, vede. Da, am culcat, gata. Am culcat unul. La scări. Tu unul la scări. Chris era. Nu Am era luat ăla, Chris. că l-am omorât, dar n-am murit. Chris e în mijlocul ăsta. În mijlocul parcului. E Chris acum.
Cum e în mijlocul Da, și nu are fight-ului? nicio treabă, am înțeles. Sunt lângă clădirea de Raitul, am căcat pe ăla de la scurmea. Hai, nu pot să urc. Cred că o să vină spre tine. Poate câștigăm și turf ăsta. Da, adică, stai că câștigăm. Depinde, acum, nu. Cât de mult. Mai mod eu. Sunt la scările de lângă clădirea unde ești tu. De Raitul. Unul e după, aici, în mijloc. după 8. Ah, da. Ăla e el. Unul e la mine. Are. Păi ne-a zis pe stație că are. Aici, intră la noi, să nu care. Păi și n-aveți pe GoPro. La mine, e jos la mine. Ba da, dar n-avem cum să facem reclamație dacă suntem la tăr. Da, băi. După turf. E sub mine, efectiv. Ăla omoră pe toată lumea. Bravo, care l-a Mă, la făcut. S-a despawnat, Ăla-i stai că s-a singurul. despawnat. Dă prin pereți ăla. Nu știu unde e el, înțelegi? Unul în parcare jos. Posibil să fie Chris. Nu știu, numai. Pere, și-o luat două gloanțe direct în gură, o să mă uit și pe filmarescu, dacă mi-e fix în gură le-am dat. Mi-am dat 3 glanțe în el până acum. Și le-am dat două. Încă stil ăla e. Bravo, Bob. Ajung să mă... Vezi că e în stânga, mă, Chris, încă. Îl văd, l-am văzut, l-am Unde e văzut. că stai cade? L-am văzut. Eu nu cred că mai am gloanțe, băieți, imediat. Sper Hai, că nu mai aici avem glonț în tărut. el. Dacă și am dat în continuu. Că dai să dai în el și nu dă în el, sau nu știu ce se întâmplă, dar... Pe sub. Că orice îi Ba, face, la merge scări, la glonțul pe lângă. E Bob la scări. Eu sunt Bob la parcare. Să mai dăm? Hai, tu ce pula mea tot zici? Hai, bă, încercați să ce face să nu vă moare Chris ăla, bă, nu știu ce N-ai ar cu aia, pula mea, copilul ăsta de magic, de nici nu mi-a dat pic. Are de toate, știu că are. Mi-a dat pic. Mi-a dat pic, nu mi-a dat. Ah, și mie mi-a dat. Nu, pare, Nu l-am putut să-i activat dată. iară, coaie, plânge. Deci, e clar. Am deja două dovezi cu el. Că eu iară mă duc înapoi, deci copilul ăsta și o să ceapa. Merge și la masa mare și ia și mafia, că știu și ăștia care ce s-au întâmplat. Îți dai seama că știe coaie, că văd în continuu că Aia, își și ia... moto și-o ia și ca mafia. Italiene. Nu că Da, nu mă mai el înapoi. face kill-uri coaie, nu mai el face. Știu, e singurul care a făcut kill-uri tot tărful. El e pastru. Dar numai el vine la tot, gen. Da, prea numai el vine. El e singur la tărf în casă și ne bate pe tărf. Restul îți dau kill-uri doar. Eu nu mă fi singurul care a dat bani. El e singurul cu gras, oricum. Aia e. Pe care îl poate mări. Hai să vedem, mai încercăm o dată, mai e ceva. Bă, oricum, ce putem să facem? Să facem ce mai rău decât să pierdem. Dacă ajunge unul și fac. Dacă pierdem tărful ăsta, dacă pierdem tărful ăsta, Dacă pierdem e bine, că putem să mergem la masă mare. Adică pierdem, vă mergem la duceți, masă mare, că eu plec după aia, nu mai am chef. nu îl pierdem, îl batem, mă, băgăm. Culca pe unul acum, stai. Asta e. 14. Ăla e. Un kill mai trebuie să facem, unul. Ăla e el. Văd pe ăla din față. Fă speaker. Da, că e 14, unul în față. Mihai, ține, du-ți armură. Vă schimb pe Mai ridicat. Călete care n-ai cum să tragi în el. Ce mai trebuie să faceți? Sau bă, dacă e 15, cine câștigă? Cu aia mi-a dat acum obi să-ți fac. Mi-a dat prin perete, n-ai cum. Ah, și mie. Bun. Veniți și voi sau nu? Da, Hai toți mergem, cine suntem aici, mergem toți. Narcis, dăm Am partea, urcut mă și duc. tu. Eu Scoate mașina ies, ca nu mai mai rapid. pot. Ah, Mă, bine. eu nu mai pot.